Într-o seară, într-o noapte de Crăciun, în Betleem, în Iudeea, după cum păstorii spun, bunul Iosif și Maria de departe au venit. Și s-a întâmplat acolo ceva nemaipomenit. S-a născut pruncul sfânt, ce vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. S-a născut pruncul sfânt, pace vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. Magii au venit atunci când soarele a apus. Aur, smirnă și tămâie pentru prunche i-au adus. Steaua revărsa lumina de-nceput asupra lor, și ținându-se de mână, îngerii cântau în cor. S-a născut pruncul sfânt, pace vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. S-a născut pruncul sfânt, pace vouă pe pământ. Nu uitați să fiți mai buni și să credeți în minuni. Ce vă spun acum nu-i o poveste de copii, deși au trecut ani mulți, mai mulți de 2000. Doar așa Crăciunul are pentru toată lumea rost. Să vă fie cald în suflet, spune Andra, cum a fost?